au venit și ne-au spus că ei vor să se întâlnească cu ursul, să vor duce pe Tâmpa și speră să aibă parte de experiența asta. Un meșter invidios pe talentele copilului l-ar fi împins către moarte. În cetatea Brașovului se face pedepsa capitală, pedepsa cu moarte. Dacă tot am ajuns la prima școală românească să încerc să scriu cu pana, au mestecat guma și au lipit-o aici. Da. Sunt urmele găurilor de glanțe de când s-a tras. Le văd. Bere peste tot, mâncare, foarte multe mese. Trăiască în veci prietenia romano-sovietică. Uiți ce bine arată. Tochitură de porc, o măligă, brânză, murături. Salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură, bine ați venit în România, bine ați venit în Brașov, mai bine zis. Am revenit în România și am decis să facem un vlog de aici pentru că, să fiu sincer, nu cred că am mai filmat în România de acum 2 ani de zile, 2 ani și jumătate. Timpul zboară, așa că am venit acasă pentru că avem unele lucruri de rezolvat, unele lucruri administrative și ne-am teleportat în Brașov. Din păcate sau din fericire a venit toamna, iarna, pentru că pe traseu am văzut și zăpadă. Din fericire astăzi a ieșit soarele, dar înainte de a începe am să vă rog să apăsați butonul subscribe, să dați un like vlogului și să vă lăsați ca de obicei părerile în comentarii, asta după ce urmăriți vlogul până la capăt. O să luăm orașul la pas, nu suntem singuri, avem alături de noi pe Ana Maria și pe Vlad. Salut! Ne urmăriți de foarte mult timp, din câte am înțeles. Știu că ne-ați scris prima dată, cred că acum 2 ani. Da, cu 2 ani v-am scris și da, vă urmărim aproape de la început. Vă mulțumim pentru asta. Ne-au spus când veniți în Brașov, ne contactați și ne vedem, ne prezentați orașul. Cred că ați zis că v-am abandonat pentru că au trecut 2 ani totuși. Am sperat și uite că mi s-a îndeplinit dorința. Ne bucurăm că ați venit. Da, mulțumim că ați acceptat. O plăcere și de partea noastră. După cum vă spuneam, nu am mai filmat în România de acum 2 ani de zile. Cred că ultimul vlog pe canal a fost acum 2 ani de zile. S-a întâmplat să ajungem în România și ne-am teleportat în Brașov. Unde ne aflăm? În inima orașului, practic. Suntem pe principală unde, după cum puteți vedea, aici este practic tot pulsul orașului. Centrul vechi, cum să-l numim, văd Biserica Neagră în față. Centrul vechi. Aici, practic, vin toți turiștii și aici poți vedea istoria orașului și să-l vizitezi. De aici e punctul zero. Am înțeles. Văd că sunt foarte multe clădiri care nu sunt renovate. Asta este în sară în ochi. Sunteți obișnuiți cu asta. Dar suntem aici să contracarăm, să spunem că sunt și câteva clădiri restaurate, dar într-adevăr. Sunt multe și arată foarte bine. Terase, eu în Brașov nu am mai fost de 5 ani de zile, Andreea. 5 ani, îmi place foarte mult orașul, dar niciodată nu am venit aici pentru a filma. Acum este pentru prima dată, așa că o să-l văd cu ochi diferiți. Da. Una este când vii și filmezi, vrei să faci un vlog, alta este când pur și simplu ești în vacanță. Vezi lucrurile diferit, vă spun din experiență proprie. Văd că se restructurează și asta este bine. Avem parte de soare, pentru că ieri a fost urât. Exact, da. V-am invitat, știu că m-ai întrebat dacă e mai frumos orașul primăvara sau toamna, dar ieri aproape era iarnă. Exact. Astăzi este duminică, am vorbit vineri și îmi spuneai că a nins. Vineri, dacă vedeam zăpadă. Da. E ceva neobișnuit totuși pentru noi în octombrie, ne-a surprins un pic zăpada, dar sperăm să avem un sezon bun de schi anul ăsta. Ar fi frumos, nu știu dacă o să ne prindă în oraș, în țară, zăpada, pentru că noi fugim de iarnă, mergem la căldură. Voi rămâneți până la final pentru că o să fie interesant, o să vedem orașul prin ochii unor tineri de această dată. Mulțumim! Pentru că, păi da, sunteți tineri. Și o să fie interesant cum văd tinerii Brașovul, cum văd tinerii România, schimbările în România. Avem pregătite întrebări interesante, așa că rămâneți aproape. Artiști de stradă, îmi place că văd foarte mulți străini. Vin străini în Brașov? Da, sunt destul de mulți străini care vin să viziteze Brașovul și nu numai Brașovul, ci Transilvania în general. Ce aduce aici la noi este poate centrul vechi cu Biserica Neagră, cetatea, istoria, însă și mitul Dracula, bineînțeles. Am înțeles, peste tot în lume, când ne întâlnim cu oamenii și întrebăm de România, Dracula. Cred că este pe primul loc. Să nu uităm de mâncare. Să nu uităm de mâncare, da. Mâncarea este extraordinară. O să mâncăm ceva în vlogul de astăzi, ceva tradițional, vedem noi unde. Sperăm să găsim un local fără muzică, așa vă putem arăta și vouă. În ultimii ani am observat o creștere a numărului de turiști, în special cei străini. Venim prin centru destul de des și observăm că auzim din ce în ce mai multe engleză, spaniola, germană, sunt și mulți din Asia, da, care vin
ca parte a unui circuit. Ei vizitează centrul, iar apoi se duc către orașele vestice. Mai sunt și foarte mulți care fac day trip-uri din București. Vin dimineața în centrul Brașovului, apoi către Castelul Bran, Peleș, Pelișor și după aia aduce înapoi în București în aceeași zi. Știți aceste lucruri despre turiștii care ajung aici, nu doar pentru că locuiți în Brașov, ci pentru că aveți și un apartament închiriat în regim hotelier. Da. Și ajung foarte mulți turiști și la voi, nu? Ajung destul de mulți, mai mulți, bineînțeles, în români, dar și proporția celor străini a crescut și prin intermediul lor vedem și noi orașul și descoperim lucruri, că ne spun că vizitează tot felul de muzee sau locații pe care poate noi nu le știam și da, e o experiență super interesantă. Aflăm și cum se vede Brașovul prin prisma lor. Exact, prin ochii străinilor. Prin ochii străinilor. Și ce zic? Ce din experiența voastră? Le place orașul, le place România? Ei sunt foarte fascinați de arhitectura locului. Asta ne-a făcut să ne și documentăm un pic mai bine cu privire la micile detalii care sunt prezente, dar nu le acordăm suficient de multă importanță. Exact, ei vin foarte bine pregătiți și, de exemplu, nu știu, sunt super fascinați de legende, în primul rând. Cum am spus mai devreme, Dracula e peste tot în poveștile lor și vin să-l caute. De urși, am avut... O să discutăm și despre asta, despre urși. Da, am avut special turiști care au venit în căutarea lor. Nu pot să cred, au venit să-i... Da. Au venit și ne-au spus că ei vor să se întâlnească cu ursul, să vor duce pe tâmpa și speră să aibă parte de experiența asta, da. Adică nu aveau frică de ursi. Nu. Au zis că la ei în țară, Elveția parcă era. În Elveția n-au găsit urși, nu s-au întâlnit cu ursul, dar România li se pare tărâmul perfect pentru a se întâlni cu ei. Sunt care își fac și day trip-uri de tipul bear spotting. Da. Pur și simplu se merg cu un pădurar autorizat și au șanse foarte mari să vadă ursul. Da. Mulți vizitează Brașovul ca parte a unui circuit. Ei vizitează practic orașele principale ale României și Brașovul este Pe lista lor. pe lista lor. Brașov. Clar. Da. Mulți vizitează și Delta Dunării. Odată ce ajung în România, mulți ajung și în Delta Dunării. Ne-au mai povestit de Sighișoara. Sighișoara este foarte des întâlnit în ceea ce zic ei. De asemenea și Râșnov. Tot ce aici împrejur vizitează. Ca ocazia, de obicei stau mai mult. Turiștii români sunt mai mult turiști de weekend. Exact, da. Vin să se relaxeze, să mănânce ceva bun și după aia se întorc. Poate o să luăm și noi România la pas. Acum nu cred că avem timp. Poate anul viitor o să facem un tur al României, pentru că merită. Știu că avem locuri frumoase peste tot în țară, care, din punctul meu de vedere, ar trebui mai promovate mai bine. Ar trebui ca mai mulți turiști străini să le vadă. Ajută și țara, vin bani la buget și nu doar atât. Exact. Avem, de exemplu, turiști care spun că dacă îi întreb de ce au ales România, spun pentru că nu am auzit de ea niciodată și am zis hai să-i dăm o șansă. Și atunci ajung în România și chiar le place. Da, e trist să auzi asta, că nu am auzit de România Da, niciodată. e trist, exact. Dar partea bună e că odată ce ajung aici, ar vrea să se mai întoarcă sau să își prelungească șederea. Asta este foarte bine. Cumva motivele pentru care rămân sunt foarte multe. Motivele pentru care ar trebui să vină, motivele pentru care vin, nu prea sunt în afară de Dracula. Adică Dracula puțin, este da. principalul Brașov. motiv. România e asociată și Transilvania în principiu e asociată cu Mitul. cu legenda Dracula. Dar vin pentru Dracula, află istoria din spatele legendei, dar rămân pentru ce găsesc aici. Și Pentru anume, oameni, pentru locuri, pentru mâncare. Sau... Da. Descoperă faptul că românii vorbesc foarte bine limba engleză, asta îi surprinde foarte mult. O să vă las acum câteva imagini și cu apartamentul, pentru că arată foarte bine, după care revenim aici în piață. Cam așa arată sufrageria. Ne-am depozitat bagajele pe aici, este curățenie, o curățenie exemplară. Nota 10 pe Booking în 2025, după cum bine vedeți, și asta spune totul. Foarte frumos. În această parte avem dormitorul mare, spațios. Cam așa am fost întâmpinați, iar acest lucru nu este special pentru noi. Avem și un trandafir, o șampanie. Cred că trebuie să-l punem în apă, Andreea. Văd aici o vază. Avem și apă. Da, va trebui să-l punem aici. Avem de toate. De toate. Am filmat și mai devreme pentru Facebook. Apartamentul este exemplar. Salteaua foarte bună. Aici avem o baie. Curățenie. Nu uitați să dați și voi un like. Mașină de spălat. Complet mobilat, utilat.
măsuță, fier de călcat, halat, de toate. Cam așa se menține nota 10, atât pe Booking cât și pe Airbnb. Avem și un chec, cafea, ceai, zahăr, aici cred că avem tacâmuri, condimente, aragaz, cuptor. Totul pare nou, dar nu este nou. Aici avem un frigider, o lămâie, apă, suc, un suc de portocale cu un cerb. Ceva tradițional, dacă vreți, între ghilimele. Ne-a lăsat și fructe, banane, struguri, mere, priviți cât de bine arată. Foarte, foarte frumos. Acum este întuneric, am ajuns târziu, dar o să filmez și mâine câteva cadre, să vedeți cât de frumos este și afară. Nu suntem în centru, nu suntem nici departe de centru, o zonă plăcută, rezonabilă, aș putea spune. O să vedeți mâine cât facem de aici până în centru. V-am spus, apartamentul arată foarte bine, doar că am văzut aici un lucru foarte interesant pe care va trebui să ne le explici. Ce avem aici? O aplicație sau... Da, dat fiind faptul că am vrut să-i ofer apartamentului identitate anume, am decis să fac o aplicație care să funcționeze ca un ghid pentru turist și al apartamentului, dar și al orașului. Și pentru a face ușor... ok, omul când ajunge în apartament scanează aplicația și știe ce poate să viziteze sau ce lucrurile mai importante din oraș. El ori va urmări instrucțiunile, ori va scana direct QR-ul, va instala aplicația pe Android sau pe iOS și oferă posibilitatea să vadă recomandările noastre în calitate de localnici, va vedea restaurantele de unde am mâncat și suntem noi mulțumiți de ele, am inclus și magazinele, de supermarketurile care sunt non-stop, am inclus și farmaciile care sunt non-stop în caz de urgență sau ceva. Dar faceți și tururi cu ei sau doar îndrumați către anumite obiective? Doar cumva am vrut din călătoriile noastre să extragem răspunsurile la întrebările pe care noi ni le punem cumva de fiecare dată și întrebând proprietarii pe unde mai mergem noi aceleași lucruri, unde mâncăm, o recomandare pentru un loc de văzut. Mi se pare foarte, foarte interesant și vreau să vă felicit pentru nota 10 pe care aveți pe Booking, le-am spus și mai devreme. Este greu de menținut o astfel de notă? Da, este destul de greu de menținut și destul de provocator pentru noi, pentru că suntem super implicați în ceea ce facem. Aici e și sufletul nostru, adică nu e strict business. Nouă chiar ne place să interacționăm cu oaspeții noștri, practic prin ei călătorim. Se vede, adică spuneam și mai devreme, este cel mai dotat din toate punctele de vedere apartament în care am locuit până acum și știți, călătorim peste tot, full time, avem sute mii de cazări, iar acesta este de departe de nota 10. Mulțumim. Și vă felicit pentru asta. V-am spus, găsiți linkul în descriere, iar acum ne întoarcem la explorat, pentru că pentru asta am venit să explorăm orașul. Vreau să spun că ai avut o idee foarte bună cu aplicația, foarte utilă, mai ales pentru turiști străini, pentru că în momentul în care ajung aici și, cum spuneai mai devreme, nu au multe cunoștințe, nu cunosc România, aplicația îi ajută, este o idee genială, felicitări pentru asta. Mulțumim frumos! Vă spuneam și la început, sunteți tineri. Cum de nu ați plecat din România? Pentru că, din câte vedem, din câte am văzut, majoritatea tinerilor aleg să plece din România, să lucreze în străinătate. Pe voi ce vă ține aici în Brașov? Eu m-am născut aici în Brașov, am terminat liceu aici, după care m-am dus la facultate și la master în București, acolo ne-am și cunoscut. Am stat în București 6 ani de zile, după care am vrut să facem o schimbare. Mi s-a părut că Brașovul se potrivește mai bine pentru noi și ne-am întors practic acasă. A fost o idee să plecăm. Imediat după ce am terminat liceul, voiam să facem facultatea în Anglia, însă financiar depășea bugetul și așa că am ajuns la București. În prezent eu n-aș pleca din România, îmi place aici, îmi place Brașovul. 3 lucruri pentru care nu ai plecat. De ce nu ai plecat din România? Aici este acasă, aici e familia, îmi plac oamenii, aici mă simt confortabil. E zona ta de confort. Da. Îmi place să vizitez, călătorim mult, dar nu m-aș vedea locuind în altă parte, cel puțin nu acum. Aici mă văd întemeind o familie, practic. Iar tu? Primul job pe care l-am avut a fost cu Work and Travel. Cumva am avut oportunitatea să locuiesc, între ghilimele, timp de 3 luni în Statele Unite și atunci cumva am realizat că a locui undeva este diferit de a vizita acel loc. Exact. Lucru pe care îl spun și eu de fiecare dată în bloguri. E o diferență foarte mare între a vizita un loc și a avea o problemă de natură legală, medicală în acel loc. Atunci realizezi cu adevărat faptul că nu este același loc pe care l-ai văzut în broșuri,
pe care le-ai văzut în vacanță, pe care le-ai văzut ca turist. Și chestia asta, deși mi-a plăcut, eu plecasem acolo cu ideea că vreau să locuiesc acolo. Eventual, nu să rămân acolo, dar eventual să-mi stabilesc în timp mutarea către Statele Unite sau către o altă țară. Statele Unite a fost prima în care am ajuns pe termen lung. Trecând prin lunile acelea, mi-am dat seama că, ok, este diferit și nu este ceva... Nu merită sau nu este pentru tine? Nu este ceva ce ar fi pentru mine, exact. Asta urma să zic. Nu este ceva ce ar fi pentru mine. 3 motive pentru care n-aș pleca din țară. Da, asta e unul dintre ele. O eventuală problemă s-ar rezolva mai rapid în țară. Până nu te confrunți cu o problemă de natură legală, medicală sau ceva, nu, pentru mine cel puțin nu, cumva este diferită atunci când o simți într-o altă țară, te simți un pic mai neputincios, te simți un pic mai... Cel puțin la început, probabil. Cel puțin la început, da, pentru mine așa a fost. Oamenii ar fi al doilea punct. Deci cred că totul se învârte tot în jurul zonei de confort, din câte îmi dau eu seama, din ce îmi spune Zoe. Probabil că Probabil că da. Da, în ansamblu probabil că da. Nu ar fi ceva imposibil de făcut, dar dacă ar fi de ales, da, aș alege România în pofida străinătății, cel puțin momentan și cel puțin acum. Aici cred că avem Celebra Biserica Neagră. cel mai important monument turistic sau unul dintre cele Unul mai dintre importante. cele mai importante, da, și unul dintre cele mai importante lăcașuri, așa, și mari, în stil gotic. Din estul Europei. Da, din Estul Europei. Îi se trage numele Biserica Neagră de la incendiu din Brașov, 1689 parcă. Da. Aici vin mulți turiști, mulți ghizi să prezinte istoria acestei biserici, care și are niște legende. Uite, dacă Are niște legende. vă uitați, copilul de sus, statuia, în jurul ei este o legendă prin care sunt mai multe legende de fapt. Una dintre ele ar fi că Un meșter invidios pe talentele copilului l-ar fi împins din acea zonă către moarte. Copilul a murit și totuși a părut rău după ce a făcut chestia asta și a creat această statuie sus acolo. Cumva a aflat că copilul vorbea bine de el și îl stima foarte mult și și-a dat seama că a greșit și a creat această statuie. Să revenim puțin la plecatul din țară și faptul că voi ați decis să nu plecați. Sunt sigur că în comentarii vor scrie foarte mulți că da, plecăm din țară pentru că avem salarii mici, pentru că nu sunt bani. Cum vedeți voi acest lucru? Comparativ, poți să spui că salariile din România nu sunt la fel de mari cu cele din alte țări din Europa. Prețurile, momentan, la noi sunt mai mici, la fel decât celelalte țări din Europa, însă au crescut și aici și poate unele persoane văd asta, au o situație mai dificilă, e clar, și caută să își găsească un loc să câștige mai mulți bani. Însă, dacă ai norocul și reușești să găsești un job decent și bine plătit, România e o țară frumoasă și o țară cu oportunități. Se poate și în România. Exact, se poate și în România, dar într-adevăr sunt anumite categorii de persoane care probabil nu-și mai găsesc locul aici. Își caută un trai mai bun în altă parte. Puteți să-mi spuneți cu ce vă ocupați? Pentru că întrebarea o să fie pe buzele tuturor. Da, ei au salarii foarte mari, de-aia își permit să spun asta. Îmi imaginez comentariile. Eu lucrez în domeniul vânzărilor și pe marketing. Iar eu lucrez în IT pe partea de testare software. Locuri de muncă normale, ca să spun. Exact. IT-ul este o piață importantă în România și Bine plătită, din câte am înțeles. Nu știu dacă acum mai e la fel de bine plătită ca în trecut. Văzusem păreri pro și contra. Datorită scutirii de impozit, care a fost până recent, a atras foarte mulți investitori și a făcut România să fie unul dintre cele mai mari hub-uri de IT din estul Europei, pe lângă Polonia. De asemenea, e important de menționat că pe parcursul pandemiei, multe business-uri s-au mutat online. Dacă nu ai un site, practic, nu supraviețuiești ca business. Nu există. Și multe business-uri care probabil nu s-ar fi gândit să-și mute activitatea online, au fost forțați să o facă. S-au investit mulți bani și din partea guvernelor în digitalizări și proiecte ample de stat. Cumva s-a dezvoltat foarte mult domeniul în perioada respectivă. După pandemie a intervenit inteligența artificială și a schimbat destul de mult lucrurile. S-a eliminat și impozitul și asta a făcut să facă din piața IT de România una mai scumpă, ceea ce a mai îndepărtat din investitori, mutându-și proiectele mai spre est.
vrem să recunoaștem sau nu vrem să recunoaștem, salariile au crescut și la noi foarte mult și de-aia. În IT au crescut, dar apoi au stagnat odată cu Introducerea Am taxelor. înțeles. Unde am cu ajuns eliminarea aici? impozitului. La Facultatea de Silvicultură suntem, una dintre cele mai importante facultăți de aici și de renume din Brașov. Practic, era cea mai bună cotată facultate de silvicultură din țară și aici avem câteva exponate făcute de studenții de la silvicultură. Tot vorbeam de grupuri de turiști. Exact. Lucrări foarte frumoase, Capra Neagră. Toți sunt români, dar au culare de la Borussia Dortmund, ar fi venit din Germania. Și aici este una din porțile vechi de intrare în oraș. În oraș. Cea care a mai fost menținută este întreagă. Odată cu procesul de documentare pentru aplicație, am citit și că cele 4 turnuri reprezintă cumva un mesaj către cei care intră în cetatea Brașovului că aici se execută, se face pedapsa capitală, pedapsa cu moarte. Când vedeai cele 4 turnulețe pe poartă, știai că în cadrul cetății astea se întâmplă pedapsa. Asta se execuții. întâmplă, Da. da. Înainte, aici era un pod mobil, prin anii 1500, în Evul Mediu. Accesul se făcea doar dimineața, urmând ca noaptea podul mobil să fie ridicat, să închidă accesul în cetate. Acela e simbolul Brașovului. Coroana, da. Coroana. Orașul Coroană. Mă știți, eu sunt cârcotaș, nu-mi plac aceste opere de artă. Sunt artiștii locali. Recunoaștem, nici nouă nu ne plac. Adică sunt care merită lăsate, cum avem aici, ceva frumos, dar unele parcă sunt făcute în bătaie de joc. Sau nu înțeleg eu arta. Aici avem iarăși o poartă frumoasă, poarta Schei. Poarta Schei a fost construită cam cu vreo 200 de ani, dacă nu mă înșel, mai târziu decât poarta Ecaterina. Iar în față se află cartierul Schei sau Schei, unde în Evul Mediu trăiau români. Cetatea Brașovului fiind locuită de Habsburgi, românii trăiau în cartierul exterior, iar ziua, dimineața, era făcut deschisă poarta Ecaterina să vină românii să facă comerț. Negoții. Pe lângă români, aici era cartierul românesc, dar în partea cealaltă a Brașovului mai era un cartier de meșteri, dar din câte am înțeles nu erau români. Dar aici a fost cartier românesc. Seara, toată lumea ieșea, poarta se închidea, iar cine rămânea acolo, cele 4 turnuri Da. de pe poartă. Foarte frumos, foarte frumos și foarte curat orașul, cel puțin în această parte a orașului. Spuneați că în acest moment telecabina nu funcționează, se lucrează. Exact. La sfârșitul lunii octombrie acum se va da drumul. Va fi inaugurat și restaurantul de acolo. Era și înainte restaurantul panoramic, dar a fost foarte mulți ani închis. Însă acum a trecut printr-un proces de modernizare și va fi deschis publicului. Acum este privatizat, din câte am înțeles, și modernizarea a avut loc asupra restaurantului și asupra telecabinei în Da. si. Așa că data viitoare o să luăm și telecabina. Din câte știu eu, nu a scris întotdeauna în Brașov acolo sus. Nu, a fost prin Stalin. Știți, sunteți brașoveni adevărați. Cred că timp de 10 ani, 1050 până în 60. Da, a fost între 1950 și 1960. Brașovul nu mai era numit Brașov, Da, orașul lui Stalin. orașul lui Stalin alături de Varna și de Donetsk și de Exact, alte, da. încă vreo 10 orașe. Au fost numite orașul Stalin, Brașov fiind unul dintre ele. Un blog glumă pe internet că Stalin a vrut inițial să facă Sibiul drept orașul Stalin, dar nu i-a plăcut cum suna salamul de Stalin. Așa că a zis că mergem pe varianta Brașovului. Brașov. Iar din câte știu eu, au scris, au plantat brazi sau Da. ceva de genul. Din Nu Brazi erau a fost litere, scris da, numele lui, practic. din brazi. Și se mai vede și în ziua de astăzi ceva, dar o N-am parte... mai sesizat. Din câte am înțeles, s-ar citi doar Alin, ceva de genul. Da, Primele... dacă te chinui un pic, probabil mai Da, poți iarna să- mai mult sau Da. ceva de genul. Ideea e că atunci, din poze, au cam tuns toți și au pus doar brazii pe care scria Stalin. Stalin. Să fie vizibil. Exact. Chinez. Cumva cred că doar distingi faptul că brazii aceia sunt un pic mai înalți ca restul. Pentru că acum e acoperit complet, exact. complet de pădure. Probabil că încă îl poți distinge. Și nu știu câți dintre voi știți că Brașovul a fost pentru 10 ani, timp de 10 ani numit orașul lui Stalin. Să-mi lăsați în comentarii dacă știați sau nu. Îmi place că avem istorie la fiecare pas. Lucru pe care nu prea l-am întâlnit în America. Știți, abia ne-am întors de acolo, dar acest vlog nu este despre America. Prima școală românească, haideți să intrăm puțin. Prima școală românească, practic, este în curtea bisericii. Biserica numește Sfântul biserica? Nicolae se Sfântul numește. Nicolae. Da. Cea mai veche biserică ortodoxă din municipiul Brașov. Și aici, dacă vă uitați pe
peretele bisericii sunt niște imagini reprezentative din Brașov. Acolo chiar este ilustrată biserica. Și cu semne Către prima școală. Da, muzeu este astăzi. Iar aici avem o alee cu stele. Dacă tot vorbeați de America, Da. Da. cu personalități reprezentative. Sunt personalități importante din Brașov. Exact, exact. Nu înțelegeam de ce sunt foarte multe mașini parcate aici, dar mi-am adus aminte că astăzi e duminică. Da, suntem în curtea Și bisericii. da, oamenii Și sunt aici, la în stânga, slujbă. practic, aici este Aici este prima școală românească. prima, da, astăzi muzeu. Ne povestiți un pic despre... Nu să spun, dacă ați venit, suntem singurul muzeu care spune câte ceva. Da. Dacă mergeți, sunt vreo 8-9 muzee în Brașov. Nu vă explică nimeni nimic decât aici. Și asta este păcat, pentru că cine poate să ne povestească mai bine decât cei care lucrează Nu aici. mai dau și restul? Nu. Ei, dar domnule, că am spus este în poveste. Ok, pentru camera am luat și restul. Puteți să luați loc în bănci, să scrieți cu para. Dacă doriți să scrieți ceva cu tocul, în cazul în care un copil nu avea bani pentru toc, cumpăra păinița, da? Lua o bucată de lemn, lega cu o sfoară și el putea să scrie. Da? Băncile sunt de la 1880. Prima dată am învățat adulții, am învățat copiii și vai și fetele. Adulții de ce adulții? Doar cei trebuia să fie preoți, dascăl, da, clopătari. Da, copiii la școală trebuia să vină cu lemne pentru sobă, bani pentru a învăța, scrie și a socoti. Dacă vedeți că nu avem nici măcar găluțul cu în Moldova, da? Zălece aici era cu bani. Și asta este trăistuța lor, da? Unde își puneau tableta, da? Asta este tableta, dacă vedeți. Ăștia mici, o încearcă, da? Are și cameră, dacă vedeți, da? Exact, locașul pentru cameră. Era de agățat în cui. Se punea într-un cui, nici de cum, într-o cameră, da? Exact. Asta este tableta. Aici avem un mobiliar, un pergament din pere, secolul 11 anul 1000, e povestea lui Cain și Abel. Da, e scrisă în chirilică. În chirilică. Nu. Prima dată s-a predat în slavonă, în această școală? Slavonă, s-a făcut greacă, s-a făcut slavonă, s-a făcut și un pic de latină. Dacă tot am ajuns la prima școală românească să încerc să scriu cu pana, nu am scris niciodată. Cred că e interesant. Poate școli germane sau celelalte. Merge. Foarte frumos. Domnul de treabă ne-a explicat. Bun că aveau și calorifere. Aveau calorifere. Școală modernă. Cea tipografia, cred că. Aici deja am avansat. Citiți, vedeți ce spunea Coresie acum 350 de ani, cum vorbea el în limba română. Cu mila lui Dumnezeu, eu, diacon Coresii, deacă văzui că mai toate limbile au cuvântul lui Dumnezeu în limbă, numai noi românii n-avem. Și vă rog ca frații miei să citiți și bine să socotiți, că veți vedea că e cu adevăr. Cel mai bun gramatician pe care l-am avut este Coresie. Aici avem de Părința Șacuna 1850, da? Ia să vedem prima dată. Nu. De prima dată a fost... Da? După aia s-a făcut cu un fel de apă, după aia s-a făcut cu motor. Și dacă doriți să dați un pic de asta, asta e altul stampa italiană, o să vedeți cât de simplu era. Și înapoi, până la capăt, nu. Acolo se făcea o carte în câteva zile, să spunem o săptămână, aici se făcea o carte în câteva luni, iar acolo între 6 luni și un an de zile. Și o să vă dau... Aici avem alfabetul, cum se spune. Asta e pentru dumneavoastră. Și dăm și original. Nu mai mergi la sală acum. N-ai cum să nu are putere, nu se vede. Ia să vedem cât e de greu. Are spre 10 kg, cred? Știți? Da, 12. Are 15. Vrei să încerci? 10 kg? Da. Era mai grea cartea pe vremuri. Da, mult mai grea cartea pe vremuri. Andreea, trebuie să încerci și tu. Ai cartea-i parte. Nu puteai să ai mai multe manuale la tine. Avem aici, lângă noi, sau în fața noastră, progresul. Asta pentru cei ce se feresc de progres. Ca și râsul meu se nasc din cuvântul meu, căci lumea râsul mi-l impune, când plânsul despre tine spune. Da, Eminescu spunea chiar și despre cimitirul vechi, despre cimitirul nou. Știți că v-am zis, pășește în ce să nu deștept tăcere. Da? Mulțumim pentru tot, o zi bună, mai bine. Un domn de nota 10 Da. se poate, după cum vă spuneam și la început, se poate și în România. Ca oamenii să fie deschiși, primitori, să-ți explice, chiar dacă nu omul stă la intrare și taie bilete, cam Exact. atât. Ar putea să treacă peste asta. Intrăm puțin și în biserică, vedem dacă ne lasă să filmăm. Din păcate nu cred că o să ne lase. Da? I'll be right back. Intrăm? Sim? Please close the door și nu o trântiți. Trebuia scris sus, nu aici. Acum are sens. Vreau să fiu din nou cârcotaș. Străinii nu trântesc. Ușa e scrisă special pentru conațional, pentru că noi o trântim.
foarte plăcut. Nu am vrut să deranjăm pentru că erau câteva persoane acolo. Pe partea aceea avem cimitirul. Zic să mergem mai departe. Da. Aici am dat peste o sinagogă foarte frumoasă, foarte multe clădiri frumoase în acest oraș. Haideți că am dat și peste casa unde locuia amanta lui Vlad Țepeș, pentru că, de ce nu, în acele vremuri toți domnitorii, toți oamenii importanți aveau amantă. Iar aici, la acest orfelinat, Catarina era locuia, numele ei. Catarina. E muzeu, nu e nimic. Nu, nu este nimic, e lăsat. Femeia respectivă a fost pusă pe stâlpul infamiei. Stâlpul infamiei se făcea în fața sfatului și era un fel de, loc al rușinii. Iar când a aflat Vlad Țepeș chestia asta, a băgat frica în mulți când s-a întors. Cumva cu greu a fost convins de Catarina, în principiu, să lase Oamenii în pace, pentru da, că să nu-i tragă era în țeapă. pus pe treabă. Iar acum, din păcate, clădirea arată cum arată. 1875. Doar că trebuie să recunoaștem că în acest oraș sunt foarte multe clădiri vechi și este foarte greu să restructurezi tot, pentru că în orașele mai mici sau în orașele cu mai puține clădiri care sunt monument istoric, este ceva mai simplu de restructurat. Aici voiam să ajungem. Monument istoric, dar aceștia sunt oamenii fac asta, noi facem asta, din păcate. Strada Sforii? Da. Strada Sforii, da. Cea mai îngustă din România, cea mai îngustă una din cele mai înguste străzi din Europa de Est. Cumva sunt părerile împărțite despre cum arată acum. Ea a fost reconstituită și a revenit din nou la forma de înainte. Da, ar arăta frumos fără grafite, ar arăta mai frumos cu un grafiti făcut cum trebuie. Avem aici altceva și Acum, mai da, e făcut special. e plastilina, nu? Sper că nu. E gumă. Gumă de mestecat. Au mestecat guma și au lipit-o aici. Da. Interesant și nu prea dezgustător pe alocuri. Adică, fără acest grafiti, cred că ar arăta banal. Părerile sunt împărțite. Foarte mulți turiști străini, după cum vă spuneam, foarte frumos. Nu trebuie să ratați această stradă, pentru că merită. Iar dacă nu știi locația, să știi că treci foarte ușor pe lângă. Cum ne apropiem de pădure, Andreea este foarte panicată, este frică de urși. Ai spus că ai la tine, nu? Protecție. Avem protecția. Vin aici, aproape de oraș sau? Uneori coboară, dar în special noaptea, și sunt filmulețe cu oameni care s-au întâlnit cu ursul, practic în oraș. Dar ziua nu s-a semnat la niciun caz. Ciudat să vină ursul în oraș, dar suntem în Brașov. Cunoaștem cu toții povestea urșilor, dacă vreți, între ghilimele, din România. Sunt din ce în ce mai mulți, sunt peste tot. Acolo avem Muzeul Sportului și Turismului Montan. Promenada de sub Tâmpa. Și pe aici se poți plimba până sus? Da. De aici încep traseele montane spre Tâmpa. Nu am fost niciodată. Și poți să ajungi și la telecabină. Mai și zona aceasta de promenadă, care poți să iei pulsul orașului de la baza muntelui. E frumos faptul că aici în Brașov ai practic muntele în oraș. Ceea ce mie îmi place foarte, foarte mult. Pentru că îmi place să fiu în oraș, dar în același timp îmi place să fiu și înconjurat de verde, de spații verzi, de copaci. Iar Brașovul e ceea ce trebuie din punctul meu de vedere. Ești la câțiva pași, practic, să intri în natură, să te relaxezi. Dacă te uiți în stânga, se vede întreg orașul. Se vede foarte frumos. Acesta din stânga e bastionul țesătorilor. Înainte erau multe bresle aici în Brașov, al țesătorilor, al postăvarilor și fiecare avea cât un loc. Acum, aici, în spațiul acesta, se organizează concerte, au o ore acustică foarte bună. E parte din istoria Brașovului. Și arată foarte frumos. Văd că se poate vizita, sunt oameni acolo Exact. sus, în turn. Iar acesta este unul din traseele de care ne spuneați mai devreme, că vin turiștii și pentru a vedea urșii. De aici începe. De aici începe. De aici începe. Da. Pe aici, de exemplu, se poate începe traseul spre munte, spre vârful muntelui. Unde vreți să luăm acum? Mai mergem spre promenadă. Ok. Nu aruncați gunoaie, amenzi foarte mari, între 3.000 și 6.000. Voiam să vă spun că peste tot sunt semne să nu interacționați cu urșii, să nu hrăniți urșii, pentru că pe lângă amenzi vă faceți rău, pentru că ați văzut de atâtea ori la știri ceea ce se întâmplă. Animalul sălbatic te poate ataca și este bine să stai departe, adică să nu plecați în căutarea urșilor, cum fac turiștii străini. Când mergeți pe munte, cel mai bine e să fiți echipați corespunzător și să vă feriți de pericole. Ați văzut ursul până acum? A venit în apropierea voastră? Aici nu. Aici, da. Nu. După cum vă spuneam și la începutul vlogului, aici se lucrează, la telecabină se lucrează. Ar fi fost plăcut
să mergem cu ea până sus, dar asta este. să mai veniți odată. data viitoare. Da. Da. Ce se aude? Se aud raliuri sau ce? Da, în acest weekend la Brașov este un raliu, viteză în coastă, spre Poiana Brașov, cu plecare de aici, din centru. Am înțeles. Și se aud... Și se aud mașinile. Miroase a mâncare. Restaurant. Restaurantul se numește Sub Tâmpa. Sincer, eu aș mânca o ciorbă. Suntem în România și trebuie să profităm de asta, mâncăm cât mai multă mâncare românească. Se arată foarte bine localul. Cam așa arată meniul, cam acestea sunt prețurile. Ce spuneai, că au rețete românești reinventate? Da. Sunt rețete românești reinventate. Dar, Andrei, ai găsit carne de urs, burger? Ne hotărâm, vedem ce alegem, după care să filmăm să vedeți și voi. A venit gulașul foarte rapid Da. și îmi place modul în care au adus-o, modul de prezentare. Un mini ceaun, foarte tare. Deja îmi plouă în gură. Și avem un ardei iute, pâine. Așteptăm să vină la toată lumea, după care vă spun și cum este la gust. Momentan ne-am luat ciorbă, este prânzul și mai avem de colindat, nu vrem să ne îngreunăm. Andreea și-a luat o ciorbă de pui? Ciorbă de pui la grec. Pui la grec, iar tu de Ciorbă de băcuță. băcuță clasic, să nu uităm de pâinea cu cartofi, cred. Da, pâine locală, se Autentică, spune? da, locală. Autentică. Haideți să vedem cum este acest gulaș, pentru că v-am spus, îmi plouă în gură. Foarte bun. E de Doamne ferește să nu glumesc. Așa e. Mi-a spus că este puțin iute. Mie îmi place. Nu mai e nevoie de ardei iute. Exact. Pișcă mai mult decât mă așteptam, dar merge. O să vă spun cât am plătit la final, după care continuăm exploratul orașului. Să avem poftă! Gata, foarte bună mâncarea. În total a fost 134 de lei. Cum vi se pare prețul? Pentru locații și pentru faptul că suntem la baza muntelui Tâmpa, mi se pare foarte ok. Acesta este restaurantul, l-ați văzut și mai devreme. Și mie prețul mi se pare unul corect, având în vedere calitatea mâncării. A pișcat, ne-a spus că Pișcă gulașul un o pic. să piște un pic. A fost ceva mai iute, mai mult de un pic, dar nota 10. La munte e bine să mănânci un pic mai picant, te Da. ajută. Părerea turiștilor străini este că prețurile la mâncare, în special cea din restaurante, este foarte ok. Da, Da, este. pentru ei prețul e foarte Mulți ok. ne-au zis că 5 euro o ciorbă. Wow! Acum și din punctul meu de vedere, 5 euro pe o ciorbă la un astfel de restaurant nu este mult, mai ales că venim din țări scumpe. În ultima jumătate de an, ați văzut și voi, am fost doar prin țări nu scumpe, foarte scumpe, iar când am ajuns în Europa, Europa ne s-a părut ieftină, așa că prețurile sunt ok, cel puțin până acum. Aveau și colivă ca desert, dar nu am mai mers, am zis că o lăsăm pentru la cină. Da, prețurile sunt diferite, burgerul de urs costa 200 de lei, așa că se poate și mai scump. Aseară văzusem, dacă ați urmărit pe Instagram, am postat la restaurantul la care am fost, era în jur de 130-140 de lei o sticlă cu vin, Da. așa că am dat pe 4 ciorbe acum cât pe o sticlă de vin. Depinde de locație, depinde. Poate fi scump, poate fi, cum ați văzut mai devreme, poate fi și mai ieftin. Poți să mergi să mănânci, nu știu, la mall, dacă mergi nu e mai ieftin. Exact, la mall, la un fast food. La un fast food. Sunt opțiuni pentru fiecare buget. Exact. S-a înnorat, se înnorează ușor. Soarele a dispărut. Încotro am luat-o. Acum vrem să ajungem până la cetate, că dacă tot am vorbit despre cetate, Exact. se și vedea Acolo. acolo. Vedeți, acolo trebuie să ne teleportăm într-un fel sau altul acolo, pe partea opusă. Așa că urați-ne succes! Aici avem prefectura, pentru că o luăm prin centru pentru a ajunge la cetate. Aici au avut loc primele manifestații de amploare împotriva regimului comunist, Brașovul fiind un oraș industrial, Ceaușescu încercând să-și plătească datoriile pe care le-a făcut către femei. 1985 și pe finalul comunismului a început să devină disperat în a-și plăti datoriile. Pe data de salariu, pe 14 noiembrie 1987, muncitorii au văzut că au 50% mai puțin din salariu, Mai puțin bani, da. mai puțin bani și scria cumva contribuție socială, minus 50% sau ceva. Și a fost prima oară când muncitorii din fabrica Steagul Roșu au oprit producția, acolo se făceau camioanele cu care chiar a fost construit Transfăgărășanu, cu camioanele Bucegi. Au oprit, cei din schimbul 3 au oprit lucru și au cerut drepturile și au cerut bani. Conducerea a fost înștiințată abia dimineață despre faptul că ei practic nu și-au început și-au oprit munca. Cei din schimbul 1 au venit și i-au susținut
Și în felul ăsta a început un protest care i-au venit spre spitalul județean și au venit spre centru. Majoritatea s-au adunat la porțile fabricilor, dar puțini au ajuns aici în centru, dar au fost susținuți și s-au adunat și cei de la fabrica hidromecanică. Deci, practic, acolo s-a făcut primul autobuz românesc. A fost o mișcare de amploare a tuturor muncitorilor de aici din Brașov, s-au adunat aici și... S-au adunat aici și pe data de 15 decembrie, a doua zi, ar fi fost rezultatele unor alegeri ale administrației locale, ale administrațiilor locale naționale. Când au intrat în clădire, au observat cu ce s-au pregătit. Au observat mâncare, fast, pregătirile pentru sărbătoarea de a doua zi. Și atunci când au văzut chestia asta, au început să își schimbe sloganul dintr-unul gen dați-ne bani, într-unul gen politic. Și au început să arunce mâncarea pe geam, au început să arunce portretele sau tot ce era înăuntru, au început să-l arunce pe geam. Când seara a venit armata, practic, și a început să se tragă, sunt în chenarul ăla, de acolo de sus, de pe Modarom, sunt urmele găurilor de când s-a tras. Le văd, da. Zice că s-a fi tras și înspre prefectură, dar acolo sunt imaginile, urmele arată altceva. Acolo sunt urmele gloanțelor, da. Din punct de vedere turistic, aceste străduțe sunt foarte frumoase. Urci, cobori, căsuțe, dar să locuiești pe aici, nu știu ce să zic. Adică faci sport gratuit în fiecare zi. Și trebuie să fii și un șofer iscusit pe aceste străduțe. Da. Până acum am discutat, am văzut lucruri frumoase aici în Brașov. Trebuie să-mi spuneți și câteva lucruri care nu vă plac, care vă deranjează. Dacă ar fi mai multe bănci nu financiare, cele pe care poți sta, Să te așezi, să te așezi, neapărat pentru mine, dar știu că asta a fost primul lucru pe care l-am observat. Dar voi unde stați jos aici? În bănci. După 10.000 de pași, poate n-am pășit eu pe unde ar fi trebuit, dar pe drumurile, să zic, principale, nu că am dat de bănci. Am văzut că sunt acolo, în centru, chiar unde Acolo, e da. Și acum eu vin în apărarea orașului și spun că brașovenii adevărați sunt niște oameni sportivi. Sunt fit, da, nu au nevoie de... Exact. Practică diverse sporturi, sunt obișnuiți cu natura, cu plimbările lungi și atunci nu există, bănci. Nu sunt de părere că ar trebui să fie mai promovat decât e, pentru că are mult potențial. Foarte multă lume e atrasă de spiritul ăsta medieval și cumva nu poate fi mai bine decât e. Cine ar trebui să promoveze mai mult? Aici cred că e din mai multe direcții. Totul începe de la cetățean, de la noi locuitorii Brașovului și până la autoritățile locale. Faptul că ne vizitează și vloggeri internaționali e un mare plus pentru oraș. Faptul că vloggerii noștri, cum sunteți voi, veniți și ne promovați zona, la fel este un mare plus. Dar într-adevăr, ce simțim noi este că ar trebui să trecem de bariera asta, că strada Republicii, cea din centru, e cea mai cunoscută și cumva să extindem un pic paleta de obiective turistice care se află și în jurul Brașovului, nu numai fix astea din centru. Pentru că am văzut și mai devreme, în centru, foarte mulți turiști, foarte multe persoane. Și uite câte lume e aici. Aici nu e nimeni, dar când am fost la prima școală românescă, da? La fel, 2-3 persoane. Da. Străinii, în special, sunt foarte fascinați de Dracula. Înțeleg, pentru asta vin, dar noi ar trebui să le oferim și altceva, să-i redirecționăm. Îi atragem poate cu legenda asta și cu Dracula, avem norocul ăsta, dar după aceea ce le mai oferim. Avem ce le oferi, dar cumva trebuie mai mult promovat, de exemplu... Trebuie să-i ducem acolo, exact. într-un fel sau altul. Și când sunt diverse evenimente în Brașov, sunt destul de rare. Asta, spre deosebire de București, e un punct minus. Nu se întâmplă prea multe lucruri în Brașov. Nu sunt prea multe evenimente, nici culturale, nici prea sportive. Da. Un alt lucru care zice eu că ar putea fi îmbunătățit, locurile de muncă, că vorbeam mai devreme, oferta e destul de slabă și destul de centrată pe anumite joburi. Pentru tinerii care ies acum pe băncile unei facultăți sau ale masterului, le este foarte greu să-și găsească un job. Îi spun din experiență personală, când m-am reîntors în Brașov, cred că mi-a luat aproximativ 3 luni de zile să-mi găsesc un job. Cum spuneam, care erau piedicile sau unde te... Nu aveam prea multe joburi la care să aplic. Deci, în primul rând, chestia asta, nu aveam o paletă extinsă de joburi și trebuia să selectez dintr-un număr foarte mic. Se vede foarte frumos orașul de aici. Cred că acolo avem și Biserica Neagră, dar mai sus avem zăpadă. Cetatea a fost deschisă pentru o perioadă scurtă de timp. Acum a intrat într-un proces amplu de reconstrucție. A fost un proces
între cine deținea cetatea și administrația locală. Acum a intrat în puterea administrației locale și se dorește să se reconsolideze pentru a fi deschisă publicului larg. Da, pentru că vedem și pe afară zidul nu este în cele mai bune condiții. Ar fi păcat ca noi, turiștii, să nu o putem vizita, pentru că până la urma urmei este o bucată de istorie. Se aud din nou raliurile. Poate data viitoare, când vom reveni în Brașov, va fi deschisă și o să o vizităm. Da, rămâne pe listă. Acum un lucru care mă interesează pe mine. Apartamentele sunt scumpe aici. Da, sunt destul de scumpe. Din ce știu eu, suntem pe locul al doilea în țară la prețurile, ceea ce privește prețurile apartamentelor. Pe locul întâi este Clujul. Deci peste București. Și da, ar fi peste București. Na, Dar bine, are sens. Un oraș micuț, spațiul e limitat, Bucureștiul este mai mare. Da, Bucureștiul se poate extinde mult spre periferie. Ai unde să construiești, pe când aici nu poți, pentru că nu poți să strici natura. Sunt zone și la periferia Brașovului, care înainte, de exemplu, erau sate, iar acum au devenit orașe. Se unește cumva, zonele acelea sunt mai mult de case, dar sunt și blocuri. O să mergem mai încolo să vedem. Pe fosta platformă a fabricii Tractorul s-a construit un mare ansamblu de rezidențial, blocuri, mall, sunt și birouri acolo. E practic un mini-orășel. Chiar sunt curios, așa că să mergem și până acolo. Deci au distrus, dărâmat, cum să zic, fabrica, între ghilimele, dar au venit cu alte locuri de muncă, Exact. Profilul e complet diferit. Acum joburile de acolo mai mult spre IT, corporații, genul acesta. Sunt și câteva clădiri păstrate care amintește istoria acelui loc și numele Coresi, de la diaconul Coresi, pe care am auzit povestea lui la prima școală românească. Exact. Aici avem gara. Nu arată rău. Dar poate arăta și mai bine. Poate și mai bine, se poate și mai rău. Adică mă așteptam la mai rău. Frumoase picturile. Da, Dar da, ai dreptate, se poate și mai bine. Și ca turist străin, dacă te gândești din prisma lor, să citești orarele trenurilor sau așa, nu prea înțelegi. Da, e imposibil nu înțelegi. Vechea problemă a CFR-ului, dar e curățenie, trebuie să specificăm asta. Și un lucru de apreciat, chiar și aici, prin acest pasaj, curățenie și nu miroase urât. Avem Oktoberfest, ai zis? E pe final, mi se pare, nu? Da, azi e ultima zi. Aici e parcul, Tractorul, în stânga, pistă de alergat, zone. Parcurile sunt foarte frumoase. Deci am plouă în gură și nu mi-e foame. Bine ați venit la sucul de portocale. Exact. Ce e interesant, m-am întâlnit acum cu un domn care era din Canada și mi-a spus că venea din Germania, de la Oktoberfest de acolo, și spunea că aici este mult mai civilizat. Aruncăm și noi o scurtă privire, fiindcă suntem aici. O să filmăm cât se poate, pentru că e muzică, bere peste tot, mâncare, foarte multe mese, tipic pentru astfel de festivale. Arată foarte bine, doar că noi, ați văzut, am mâncat mai devreme. Avem și porcul de Galița. Aici e noroi, asta este. Aici e porțiunea de jocuri, da. Bine că au pus paie pe jos. Noi nu avem halbe, așa că putem ieși. Ce frumos au decorat. În această perioadă în Focșani e festivalul vinului, așa că l-am ratat, dar am dat peste Oktoberfest. Ați venit la sărbătoarea berii. Berii, da. Vin fiert, 13 lei sau 12. 12 lei. E bun, dar privește partea bună, nu are zahăr. Nu știu ce să zic. Sucul de portocale e mult mai bun. Da, era păcat să nu trecem și pe aici, este foarte frumos, cu toate că oamenii de acum trebuie să ajungă. Mici și bere peste tot. A fost foarte bun sucul de portocale, grătare. Îl avem și pe șef Scârlătescu. De aici putem să ne cumpărăm câte ceva, suveniruri sau oferte de lucruri. Ce ai găsit? Anticariat, lucruri vintage, vechi, CD-uri, vinil, 20 de lei bucata. Și Andreea, și când am fost în Germania, era un festival de genul. Că tot ne părea rău că am plecat din Focșani și am pierdut festivalul vinului, am dat peste un alt festival, vă spuneam și mai devreme. Nu știam perioada exactă în care e festivalul vinului din Focșani, dar ar fi fost frumos să mergem și acolo, să filmăm,
poate anul viitor. În Focșani vremea nu era atât de frumoasă pentru că ploua. Am ajuns și în cartierul de care spuneați? Da, aici suntem în noul cartier Coresi, pe fosta platformă a uzinei Tractorul. Aici vedem un proces de regenerare urbană. Practic, acum câțiva ani aici nu mai era nimic și acum o să explorăm un pic, o să vedeți birouri, apartamente noi, blocuri rezidențiale, un mall, multe magazine și, practic, un mic orășel aici. Asta e ce a mai rămas din fabrică, ceea ce vedem acum în față? Da. Și în față vom vedea și câteva tractoare expuse de pe vremea când a fost convertită în fabrică de tractoare. Iar acum se mai lucrează aici? Da. Aici un call center. A fost transformat în Coresi Business Campus. Văd că a mai rămas ceva scris acolo, un slogan care abia se mai vede. Da, scrie să ne însușim temeinic metodele sovietice de muncă, chezășia îndeplinirii planului. Chezășia. Ce înseamnă chezășia? Că pe mine Nu știu să zic exact. Chezășie nu apare în text, dar cheza, substantivul de la care derivă, înseamnă garanție, cauțiune, zălog sau depozit. am înțeles. Mai e și aici un mesaj. Aici ceva mai controversat. Trăiască în veci prietenia romano-sovietică. Romano. Romano-sovietic. Are un O la final, da. Da, cred Se că vede, cred dar că e nu român. se vede. Dacă știți mai bine, îmi lăsați în comentarii. Un mesaj, da, cu adevărat controversat, mai ales în zilele s-a de păstrat. astăzi. Și s-a păstrat, este aici. Oamenii nu l-au șters. Poate ne spuneți de ce. Acum locul este orientat mai mult spre tineret, partea aceasta. Sunt foarte mulți tineri care locuiesc aici și facilitățile sunt în special pentru ei. Și da, aici este hangarul de avioane care acum i s-a păstrat forma, dar va fi tot un spațiu de entertainment, evenimente. Arată diferit, arată bine, arată modern, arată nou. De fapt, cred că e cea mai Frumoasă zonă. dorită zonă din Brașov. Nu știu dacă dar e un fel de centru nou. Da, aici apartamentele sunt Aici foarte un răvnite. apartament. Da? Da. Nu știu dacă se găsește cu două camere sub 100 de lei. Oh, Nu cred, nu știu exact prețurile, dar nu cred. îmi plac blocurile, îmi plac cum arată. A dispărut acel stil sau acel design care predomină în România. Îmi place și că nu au dispărut spațiile verzi, pentru că văd că au plantat copaci, sunt copaci peste tot. Aici un apartament. E bun. E bun, nimic de zis. Atât cât se poate. Pentru că îmi spuneai mai devreme, și Brașovul este un oraș destul de poluat. Da. Din cauza poziționării sale. Da, e poziția. Tractorul de care avem vorbeai, ceva. în 1951. Și avem și o imagine cu fabrica. Da. Aici este ce am citit mai devreme, cu prietenia romano-română-sovietică, hangarul de care spuneam și pietonala aceasta pe care suntem. Și acela e tractorul. Ok, și pe aici, pe unde sunt acum, erau porțiuni ale fabricii, acum sunt Blocuri și blocuri respectiv și firme, corporații. da, pe care le vedem astăzi. Da. Avem un tractor expus și aici avem oamenii muncitorii care lucrau în fabrică, tractorul, exact ce vă spuneam mai devreme. Orașul Stalin. Orașul Stalin a fost denumit de către regimul comunist. Încă un lucru mi-am adus aminte și îmi vine să râd. Dacă în vlogurile trecute de acum 2 ani pe care le filmam în România mi era foarte greu să filmez pentru că toată lumea îmi spunea că nu ai voie să filmezi, de ce filmezi aici? Astăzi filmăm de dimineață și nimeni nu mi-a spus nimic. Da, există speranță, putem filma liber și în România. Hai că arată bine. E cam întuneric, nu o să putem filma cine știe ce pentru vlog, dar localul arată foarte bine. Suntem fix în centru, în piață, nu? A venit momentul pentru pauză. Vă mulțumim pentru plimbarea de astăzi. Mulțumim și noi că ne-ați vizitat. Mulțumim că ne-ați vizitat. Andreea ne-a abandonat. Ne-a abandonat. Aseară ai fost de partea noastră, astăzi Ai schimbat breasla. e un august pe care nu l-am mai dat. E artizanală. Puțin acrișoară sau greșesc? Rămâne așa un Nu e aftertaste. atât de amar. Da, Nu e atât de nu, amar. amară nu. Dar e foarte bună. Uiți ce bine arată. Tu ce ți-ai luat? Tochituri? Da, de porc. Tochitură de porc, mămăligă, brânză, Murături. murături. Iar Vlad și-a luat ca mine. Tochitură de oaie, a spus, nu? Tochitură de oaie, da. Nu miroase Îmi plouă, oaia. îmi plouă în gură. Tocăniță da, de nu oaie. miroase. Tocăniță sau tochitură? Tocăniță. A mea e tochitor. Iar Andreea și-a luat puls? Cu smântână, brânză și smântână. Așa avem și ciuperci. Bureți Bureți murați.
Arată foarte bine, îmi plouă în gură, abia aștept să testez. La cât am mers astăzi avem 14 sau 15 km făcuți pe jos. Avem ciuperci și în interior. O, da. Place? Bine ați venit în România. Bine ați venit în România, exact. Vreau să văd carnea de oaie pentru că mi-a spus că se topește în gură. Motiv pentru care am comandat-o. Am avut dreptate. Da. Da. Nota 10. Ok, să avem poftă și revenim la final cu nota de plată. Da, mâncarea foarte bună. Restaurantul se numește? La Ceaun. La Ceaun. În jur de 100 de lei de persoană, plus minus, cam pe acolo, care excelentă. Cei mai buni chelneri. Da, iar un chelner, un domn ospătar de nota 10, trebuie să veniți și să mâncați aici pentru că omul atrage. Cred că o să încheiem și vlogul, vă mulțumim mult pentru tot, Mulțumim pentru și că noi. ne-ați plimbat prin oraș, am văzut și aflat lucruri interesante și sper să ne vedem și data viitoare. În încheiere, da? Avem o surpriză pentru voi. Surpriză pentru noi. Până data viitoare. Te va ajuta Până data viitoare, numai bine. Exact. Urmăritori fideli. Da, așa că vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să apăsați butonul like, nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o până acum. Iar până data viitoare vă spunem numai bine. Pa!